cruce și un Hristos. S-a spart catapeteazma în două, iar zidul magic se despică, pământul în sinistrui buie se clatină din temelii. Perdeaua nopții în mezul zilei, fulgerătoare se aplică, când tu, Iisuse, în brațul morții, trecut hotarul în veșnicii. Pământul, gârbovit de veacuri, e zguduit de o catastrofă, pe care, în decurs de secol, n-a suferit-o niciodată. Iisus era credința vremii, un învățător profet de strofă, singur o piatră unghiulară ce-a vrea să fie lepădată. De aceea, cu un sunet de groază, pământul-și platină vârputea, iar cel ce destinat feririi e însăși creatorul său. În timpul ce mândria oarbă demonizații își înalță fruntea, înregistrând istoria crucii, cel mai sinistru apogeu. Te-au îngropat, Iisuse, Doamne, ba chiar ți-au sigilat mormântul, să nu le scap cumva din gheare, să le produci un atentat. Dar tu, divinitate sfântă, tu care le-ai cunoscut și gândul, în fața cărților de fază, a treia zi a inviat. Nu se putea ca diamantul să fie în veci închis în zgură, cum nici tu, Domn al nemuririi, putea vei merge în pământ, și nici iubirea adevărată să fie lănțuită în ură, atât cât Dumnezeul păcii va stăpâni pe acest pământ. Nemernicia lângă har nu va rămâne niciodată, nici înger sfânt lângă persoana cu viața de păcat și tină. Putea atunci oare omul o ființă atât de neînsemnată, într-un capou închis în schimburi, pe drumul păcii să-l rețină? Iisuse, de-ai fi avut voință să pui un pic de potrivire, un semn de-ai fi făcut cu mâna, o vorbă numai să fi zis, cu căți s-ar fi făcut pământul. Nu mai vorbim de omenire, dar tu ai vrut să se împlinească tot ce profeții vechi au scris. Și ca un mel la junghiere, fără să scoți măcar un murmur, nu pentru tine, fiu al păcii, că tu ai fi fost vinovat, ci pentru mine, un fiu netrebnic, un lut, un praf, un simplu mugur, ce ți-a bătut cândva în palme piroiul negrului păcat. Și eu te-am țintuit pe lemnul ce l-ai purtat cu trudă în spate, ba când urca și sus idealul și eu loveam în timp turbat. Scuipatul te-am și eu în fața pe care se citea dreptate. Eram călău cel mai groaznic, ce zeci de lovituri ți-am dat. Și toate aceste mari păcate și fără de legi pe care odată în fața focului veșnic era să mi le spășesc, în bunătatea fără marzi, în mila ta nemăsurată, le-ai luat și le-ai spălat, Iisus, în sângele-ți dumnezeiesc. Da, sângele ce-a curs pe cruce și curge pe-a în veșnicie, acela m-a redat viață și m-a scăpat din greu drum. Mi-a ajutat din palea lumii în brațul lui Iisus să ajung. Chiar voi aceea toți în lume, vă spateți încă în păcat. Mai stați în drum, primejdioși, veniți, veniți acum la crucea.
la sângele se va ierta Hristos. Acolo-i sârmul veșniciei, mărgăritarul de valoare. Acolo vei găsi iertare și un bogat izvor de har. Acolo e viața vieții viitoare. Veniți cu toții la crucea de pe Calvar. Amin. Amin.